Chidim soluția aia, băieți, acolo. Stai ușor! Dar de unde scăpam? Vei! Ia-mă porc! Dansează porcul meu! Ia! Vei! Sulin! Ei, porcul tău e că... Ei, omor porcul! Te omoară, tată, gata! Uite-mă, e frumos. Ia! Ei! Au paramita! Hei, nu m-a trăit cu porcul ăla! Băi, du-te, băi, și-a porc! Deci, băi, aici, băi, îl bate cala! Băi! Du-te, ce-l mă coară iar! Hai, mai aproape! Hai să tăiem, bătării! Ale? Băi, ai pierdut porcul? Băi, dar cum e pericol asta, fac asta? Băi, îl pierd. Stau, băi! Eu pierdut porcul, dragă, duc la Marița. Băi, bă. Frumos, e dracu, mă, este mult. Vede toate. Bine, mă, dar ce mă spune așa? Că nici nu răspunzi când ai... Stai sau alea, stai. Te permit că nu porcul la mine. Iale. Și apoi faci hau.